Mulțumesc!
mulțumesc. Suntem la 1 oră și 19 minute, deci vom spune 1 oră și 20 de minute pentru a face această structură, această bază de structură. Ar trebui să mai adăugăm o jumătate de oră pentru a pune ferigi și a obține un strat gros pentru izolația termică. Și în ceea ce privește etanșeitatea, va fi destul de bine, dar așa pot să rezist o oră de ploaie, poate 2 ore de ploaie, după aceea este un adăpost. Nu va mai fi atât de etanș. Dacă aș aștepta ploi puternice sau condiții de iarnă serioase, ar trebui să mai petrec cel puțin o oră ca să pun ferigi. Și apoi plante, cât mai multe plante, poate scoarță, dacă am mai găsi, și mușchi. Dacă realizați un strat de 30-40 cm grosime acolo, va fi cu adevărat etanș. E recomandat să construiți astfel de adăposturi pentru o echipă de 2. Se face în aproximativ o oră, fără dificultăți. Nu uitați cele 3 reguli importante discutate în alte videoclipuri. Când construiți sau instalați un adăpost, evitați copacii mari și crengile uscate. Este important să nu vă cadă în cap. Pe timpul nopții, mai ales dacă bate vântul, aveți grijă să vă așezați la jumătatea înălțimii, pe deal, pe pantă, atunci când există una, exact ca aici. Bine, cu un astfel de adăpost, care este de obicei eficient din punct de vedere termic, vă puteți așeza chiar și în vârful dealului, în pădure, nu va fi nicio problemă. Nu stați pe potecă dacă vedeți o trecere de animale sălbatice. Evitați să vă așezați acolo. Vă mulțumesc că ați urmărit. S-a încheiat. Mulțumesc că ați urmărit. Ați urmărit montarea acestui adăpost de supraviețuire fără unelte, de la început la sfârșit. Ne revedem curând într-un nou videoclip.